Așadar, zile numărate au rămas până să sărbătorim nașterea Domnului. Cum să ne pregătim pentru această sărbătoare și mai ales cum să o sărbătorim, aflăm în această dimineață de la preotul Nicolae Ciobanu, consilier cultural Metropolia Moldovei. Bună dimineața și bun venit! Bună dimineața, bine v-am găsit! Așa, pe stil vechi suntem încă în post, ultimele zile, cum ar trebui să fie acestea? De fapt, și aceste ultime zile și tot postul ar trebui să fie o perioadă mai retrasă, o perioadă prin care creștinul, obținându-se de produsele alimentare de fruct, cele interzise, dar totodată îmbogățindu-se în fapte bune prin faptele milosteniei, prin ajutorarea celor neputincioși, prin prezența în preajma celor care au nevoie de susținere, care sunt descurajați. Adică perioada aceasta de post trebuie să fie întotdeauna îmbogățită prin fapte bune. Am înțeles. Părinte, noi am sărbătorit cu toții Revelionul, noaptea dintre ani. Deși este post, mulți dintre noi nu-și imaginează ce fel de sărbătoare e fără carne. În familia dumneavoastră, cum s-a sărbătorit această zi? Vorbim de Revelion. Ce bucate ați pus pe masă ca să țineți post în același timp și să fie sărbătoare? Știți, este un eveniment, într-adevăr, că pleacă un an și vine un alt an și unii oameni obișnuiesc să-l petreacă pe anul care a fost și să-l întâlnească pe anul care vine. Se întind mese popuoase, se destup șampanie, se face chef, dar mai cunoaștem și oameni care obișnuiesc să-L mulțumească lui Dumnezeu pentru anul care a trecut, prin rugăciune, și să se roage ca Dumnezeu să trimită un an binecuvântat, un an rodnic, un an plin de sănătate și de bună înțelegere. Și acești oameni, ca de obicei, se roagă seara înainte de culcare și la acest mes de noapte între ani, pur și simplu dorm și nu-L întâlnesc, fiindcă oricum El vine. Și dacă e să luăm în comparație, așa cum obișnuim să ne culcăm, spre exemplu, în ziua de 2 ianuarie și ne trezim în ziua de 3 ianuarie, exact așa, oamenii care au încredere și speranță în Dumnezeu se culcă la sfârșit de an și se trezesc la început de celălalt an. Și să știți că anul merge bine și nu s-ar marca într-un fel că dacă îl întâlnești și ai desupat o șampanie, atunci îți merge mai bine și ai o viață mai plăcută. Și invers, dacă ai dormit momentele plăcute și să știți că la noi în familie nu se sărbătorește. Anul nou este o zi obișnuită. Sărbătorii sărbătorilor, să spunem. Da, suntem încă în această perioadă de post, postim, așteptăm ca să-L întâlnim pe Hristos care se va naște în ieslea Betleemului, care va veni pentru fiecare dintre noi ca să avem o viață bună din punct de vedere spiritual. Cred că ar trebui să punem accent pe aceasta. Dar cum ar trebui să ne pregătim pentru această sărbătoare? Nu doar să ținem post, nu doar să renunțăm la cărnuri și la lactate. Sigur, am cunoscut și oameni care spun că postesc, pentru că am o cură de slăbire și de cauza aceasta postesc și combin cura de slăbire cu postul care biserica recomandă. Prinde 2 iepuri dintr-o lovitură. E posibil așa ceva? Să spunem așa, nu este posibil. Postul trebuie să fie post și din punct de vedere spiritual, dar postul ar fi bine de combinat și cu tainele bisericii. Fiecare creștin să se mărturisească de păcatele sale și neapărat să se împărtășească cu cinstitul trup și sânge al Mântuitorului Hristos. Și atunci este un post desăvârșit. Ar fi bine ca, am spus mai sus, ținând ce post și mărturisindu-ne și împărtășindu-ne și schimbându-ne viața spre bine, neapărat să ne îngrijim de cei neputincioși, pentru că aceasta este o tragedie, o problemă mare la noi. Foarte multe familii își permit luxul, foarte mulți își permit ca într-o seară de anul nou să cheltuie mii de lei și a doua zi poate se aruncă sau pur și simplu se distrează. Chiar acum, câteva zile în urmă, am fost atent cum, cred că în fiecare 2 minute undeva explodează fel de petarde. Care sunt și periculoase și foarte costisitoare. Și aici am vrut să pun accentul, că foarte mult costă și sunt bani aruncați în vânt, dar în același timp avem oameni printre noi care nu au ce mânca, nu au un loc de trai, avem copii care nu au ghiozdan și în ghiozdan cu ce să meargă la școală și este o mare problemă, fiindcă cred eu că nu punem accentul pe ceea ce trebuie și ar trebui
ca cumva să ne îngrijim și de cei neputincioși. Iată, dacă vom avea grijă de un copilaș care are nevoie de ajutorul nostru, să știți că avem grijă chiar de pruncul Hristos. Și atunci aceasta este pregătirea adevărată pentru postul nostru. Și răsplata nu va întârzia să apară. Nici într-o caz nu întârzie. Să știți că Dumnezeu nu rămâne datornic. Dacă îl împrumutăm pe Dumnezeu făcând fapte bune, fiindcă așa se spune, că făcând fapte bune celor din jur, îl împrumuți pe Dumnezeu. Iar Dumnezeu este cel care îți va răsplăti. Da? Îl împrumutăm, adică îi dăm lui Dumnezeu ceva care El ne va întoarce înapoi. Nu-L ajutăm. Și viceversa, nu putem noi da? să-L ajutăm. Și atunci Dumnezeu neapărat ne va întoarce ceea ce noi am făcut. Fiindcă Hristos spune odată ce ați făcut fraților mei mai mici, mie mi-ați făcut. Iată aici, în acest context, vreau să zic că îi dăm cu împrumut lui Dumnezeu ca El să ne întoarcă atunci când noi vom avea nevoie. În primul rând, la sfârșitul vieții noastre, pentru a moșteni viața veșnică. Totuși trebuie să recunoaștem, pentru mulți dintre noi, sărbătoarea înseamnă întâlniri cu prietenii, mese copioase, chiar și beții. Cum ar trebui sărbătorită nașterea Domnului? Vă mulțumesc mult pentru această întrebare și vreau să vă zic că dacă cineva din prietenii noștri își sărbătorește ziua de naștere și am fost invitați, neapărat ne pregătim, facem coafură, poate ne procurăm și o haină nouă și mergem fără întârziere la ziua de naștere a prietenilor nostru, fiindcă vrem să facem și față și am fost invitați și vrem să dăm dovadă de prietenie. Dar Hristos pe fiecare dintre noi ne invită, iată, la această sărbătoare a nașterii Domnului. Pe parcursul acestor 40 de zile de post, Hristos spune: se apropie ziua mea de naștere, poftim, pregătiți-vă, îmbrăcați-vă în haina cea nouă, faceți-vă coafura sufletului, dacă pot să spun așa, și veniți să ne bucurăm cu toți la sărbătoarea nașterii de acest eveniment, fiindcă Hristos se naște pentru fiecare dintre noi, ca noi să putem trăi mai bine din punct de vedere spiritual. Și atunci noi le refuzăm. Nu venim. Obișnuim ca să întindem mese popoase, obișnuim ca să ne distrăm. Chiar îmi pare foarte rău că se fac excese și din punct de vedere alcoolului și chiar și bucate și uităm de miezul sărbătorii, uităm de important ca să mergem și să mulțumim lui Dumnezeu, să ne rugăm și să mulțumim pentru acest miracol, pentru această naștere, care de fapt a fost și pentru mine și pentru fiecare dintre noi. Așa că, dacă m-ați întrebat cum să sărbătorim, să știți că așteptăm toată lumea să vină în biserici, să se roage, să mulțumească lui Dumnezeu, să cântăm cântece de laudă și să rugăm ca la acest început de an să avem un an bun, un an binecuvântat, un an plin de realizări frumoase. Iar la final de discuție aveți și un mesaj pentru toți creștinii care ne urmăresc la această oră. Ce le spuneți? Dragii noștri, vă dorim, în primul rând, să fiți buni, fiindcă aceasta lipsește. Vă dorim să vă îmbogățiți în dragoste. Din păcat, dragostea este o floare rară, care nu prea se întâlnește. Se vorbește mult despre aceasta, dar dragostea se arată prin fapte. Și vă dorim ca să vă străduiți să vă îmbogățiți în dragoste unul față de altul, în primul rând în dragoste față de Dumnezeu și să știți că credința prin fapte se arată. Să lăsăm să vorbească faptele despre ceea ce suntem și, nu ultimul rând, aș vrea să vă doresc un an bun, un an petrecut cât se poate de aproape de cei dragi, un an care vă apropie de Dumnezeu și un an care la sfârșit veți culege, adică veți acum semănați, dar la sfârșit veți culege lucruri bune și veți vedea că Dumnezeu v-a binecuvântat spre a face ceea ce Lui îi place, dar important este spre a moșteni viața cea veșnică. La mai mult, la mai mare, sănătate și bucurie. Și dacă toți suntem în post și spuneați că ar trebui să fim cumpătați în toate, nu e păcat să mergi să vezi o expoziție frumoasă. Nu e un păcat să mergi să vezi lucruri bune. Da, eu am vorbit de distracție, am vorbit de excesuri, dar să mergi la o expoziție sau să mergi la un concert sau, nu știu, într-un parc cu cineva să te plimbi. Poftim, Doamne ajută, este bine. Este spre beneficiul nostru și a celor din jur. Așa că, mergând la o expoziție de pictură și încurajând pe pictor pentru lucrurile frumoase care a făcut și îmbogățindu-ne și noi intelectual, sigur că este foarte bine. Atunci mai rămâneți un pic alături de noi. Mulțumim mult de tot că ați ajuns la postul public de televiziune astăzi. Ne-ați împărtășit aceste informații prețioase. Mai rămâneți un pic alături de noi ca să vedem ce evenimente culturale se vor desfășura astăzi în capitală.